continuăm videoul. I-am găsit ce să beau apă. Ține un pic, să-mi pune asta. Așa. Am găsit cu ce să bem apă. Da, nu uita. Doamne. Ia. Hai că am intrat. Gata. Acum coborâm. Sara, ți-am zis să nu o lași. De ce? O, Doamne. Bine. Hai, Sara. Prinde-o, dă-mi saia. Nu-te. Oh, mai scurtă, Ionica, nu o lăsa așa, să o tragi după tine. Nu, parcă nu ne-am dispus. Intră în mașină. Dai? Așa. Să mergem și cu Sarita. Bă, Sara. Și Mesa și Sara. Sarita, ridică slabele. Sara, ridică slaba. Sara, ridică slaba. Apă, să lasă pe Bravo. Haideți să bem apă. Opa, Sara. Ține-o. Așa, hai că iau. Asta unde oară? Aruncă acolo în apă. Rece. Voi ce zice? Da, e bună. Haideți să urcăm înapoi. Opa. Hai să Sarita. mergem un pic pe jos. Hai, Sara. Hai, Sara. Hai, Sara, că mergem. Opa. Face frumos o să fie, dar o să fie.